Salutare și bine v-am regăsit la un nou tutorial. Uh, nu o să dureze foarte mult, să fie maxim 10 minute, mai mult o să vorbesc eu decât o să fie de muncă. Și o să facem butonul acesta cu umbra asta îi dă un efect așa mai, nu știu cum să zic, mai lovit. Bun, să începem. Ștergem tot și începem. Facem cu shape. Culoarea este D09191, dar nu trebuie să facem cu asta. Culoarea trebuie să fie F5 A0A0. Asta. Și facem butonul. Cam așa. Bun. Click dreapta pe el, Blending Options, mergem la aici, îi punem un model ca ăsta, pe 100, Softline se pare că era, da, Softlight, da, Softlight era. Punem și un contur de 2 pixeli și culoarea este A95959. Așa. Și atât pentru asta. Mi se pare? Nu. Trăm înapoi și adăugăm Inner Glow cu 2, mărimea 2 și culoarea A D4 D4. Roz de ăsta mai. Așa. De data asta chiar am terminat. Acum mergem la shape, ne alegem una de aici. Eu am ales o pasă, dar voi puteți să alegeți să găsim alta, să vedem. Ceva care merge. Nu, tot pe aia o să o aleg. Asta. Așa. Hai să punem o parte asta. Să-i schimbăm culoarea cu F. Nu merge. Da. E bună culoarea asta de fapt. Click dreapta, Blending Options, adăugăm un Inner Shadow cu 3, se pare și 4, ia să vedem. Nu e prea mare. 1 și 3 și 3, scădem la 60 opacitatea, adăugăm și un Water Glow, culoarea o alegem din buton, scădem din opacitate, cam așa. Acum ținem alt apăsat, tragem, mai facem 1, punem așa, facem un pic mai mic totuși. Sunt cam mari, bun, cam atât cu asta, dar așa. Bun, așa. Ne scriem și textul. Mare. Merge și culoarea. Nu știu care mai era culoarea. 0. Punem un drop shadow la 0. Punem 1, 50. Cred că este cam deschis textul nostru. Închidem un pic.
Da, deci punem C97777. Și punem și pe butonașele noastre care pe săgetuțe tot la fel. Așa. Bun. Acum să facem umbra. Decât că nu-mi place mie butonul. Facem un pic mai mic așa. Bun. Acum luăm să facem umbra, facem o selecție aici. Atât. Mergem. Facem un layer jos. Luăm găletuța. Umplem cu negru. Mergem la fel. Blur. Blur. Cu 8,2 sau 5. Edit. Transform. Warp. Și din mijloc ținem apăsat și dăm în sus. De aici un pic în jos. Interior. Ok. Enter. Opacitate la 50. Sau 60. Da, 60 este mai bine. Și gata. Să facem și un gradient repede pe BG-ul nostru. Așa. Ceva să potrivească. Deci avem pe aici noi. Da, asta e bun. Și gata butonul. A fost greu. Am făcut și repede. Și un efect interesant, zic eu. Bun. Nu uitați să dați like și să anunțați prietenii. Și vă aștept la un nou tutorial